Bună seara, stimați telespectatori. Îmi permit să-mi scot masca pentru că înțeleg că există distanță suficientă între mine și dumneavoastră. Am finalizat ședința Centrului Unic de Comandă de astăzi. Am audiat raportul atât în Ministerul Sănătății, Muncii și Protecției Sociale, cât și a colegilor din Ministerul Afacerilor Interne și a subdiviziunilor Ministerului Afacerilor Interne. Pot să vă comunic că pentru ziua de astăzi sunt 910 cazuri noi de COVID-19 în Republica Moldova și aceasta din volumul de 5.799 de teste efectuate. Pe municipiul Chișinău sunt 223 de cazuri, o cifră mai mică decât în altă regiune a Republicii Moldova. Per total, la ora actuală, suferă de COVID 19.130 de concetățeni de ai noștri, dintre care 8.285 la domiciliu, în spitale sunt internați 3.670 de pacienți. Îngrijorător este că rămâne foarte ridicată cifra de bolnavi în stare extrem de gravă, care se ridică la 316. 55 de pacienți sunt intubați la ziua de astăzi și, cu mare regret, constatăm că astăzi am pierdut încă 32 de cetățeni. Un lucru foarte important care vine să demonstreze cât de grav afectează tulpina britanică, pentru că bănuim că totuși este efectul tulpinei britanice a COVID-ului în ceea ce urmează să vă relatez. Este o situație alarmantă în ceea ce privește afectarea copiilor de către COVID-19. La ziua de astăzi avem o cifră de 12.528 cazuri de copii bolnavi de COVID-19. Lucru care, dacă vă amintiți, anterior nu se întâmpla. Până a importa tulpina britanică în Republica Moldova, copiii practic nu manifestau boli COVID-19. 53% din aceștia, peste 12.500 de copii bolnavi de COVID-19, deci 53% din cifra respectivă, sunt copii cu vârsta cuprinsă între 11 și 17 ani. Grav este și cifra mare de gravide care suferă de COVID-19. La ziua de azi avem o cifră de 973 de persoane care așteaptă să aducă bebeluși pe lume. Din incidența calculată la ziua de azi, putem să vă spunem că Republica Moldova, la capitolul de noi infectări, se plasează pe locul 18 din Europa, iar, din păcate, la mortalitate, suntem pe locul 16. Totodată, continuă procesul de vaccinare. La ziua de astăzi avem deja vaccinați 61.091 de persoane în țara noastră. Astea sunt vaccinările care sunt făcute în Republica Moldova. Cifra respectivă nu cuprinde și cetățenii care s-au vaccinat în afara țării noastre. Totodată am audiat și un raport a Agenției Naționale Sănătate Publică, care a venit cu informația în urma efectuării a 64 de misiuni de control, în cadrul cărora au stabilit 19 cazuri de neconformare la normele sanitare, eliberând 8 prescripții sanitare și 10 procese verbale. În aceste condiții am atenționat și am rugat respectuos colegii de la Agenția Națională Sănătate Publică, amintindu-le că decizia numărul 1 a Comisiei Situații Excepționale prevede foarte clar dreptul dat organelor de control să retragă licența de activitate a unităților de alimentare publică,
agenților economici care nu se conformează rigorilor epidemiologice. Ați văzut deja știrea că Ministerul Sănătății, Muncii și Protecției Sociale este în proces de negociere directă cu o companie din Republica Populară Chineză care produce vaccinul Sinovac. A fost vehiculată o sumă, cantitatea pentru care se duc negocierile. La ora actuală se încearcă negocierea unui volum de 400.000 doze de vaccin Sinovac. Este singura companie care s-a înregistrat, a depus dosarul la licitația declarată de Ministerul Sănătății, Muncii și Protecției Sociale. Totodată, colegii de la Ministerul Sănătății continuă negocierile directe cu ceilalți producători de vaccinuri, în așa fel încât să reușim aducerea și altor vaccinuri cât mai curând posibil în Republica Moldova. Colegii de la Ministerul Afacerilor Interne au raportat că în ultimele 24 de ore pe teritoriul Republicii Moldova au fost antrenați în misiuni de patrulare de menținere a ordinii publice aproape 11.000 de polițiști și 80 de militari din cadrul Armatei Naționale. În Republica Moldova, în ultimele 24 de ore, au intrat un număr de 5.516 persoane, în cadrul cărora sau în rândul cărora au fost depistate 4 cazuri de certificate false COVID-19. Au fost verificate 8.056 persoane care se află în autoizolare ca urmare a infectării cu COVID-19 sau se află în autoizolare ca urmare a venirii în Republica Moldova din străinătate, neavând la ei certificat care atestă rezultatul negativ al testului la COVID. Totodată, colegii de la Ministerul Afacerilor Interne au verificat între timp 903 agenți economici, 300 unități de transport, 346 unități comerciale. Au fost întocmite 385 procese contravenționale, 178 de persoane fizice au fost sancționate pentru nerespectarea normelor sanitare, a fost sancționat un agent economic și 2 administratori de unități comerciale. Un subiect important care a fost discutat astăzi în cadrul ședinței Centrului Unic de Control a constat în faptul că, datorită deschiderii în 15 localități din Republica Moldova a centrelor de informare COVID-19, atât de către Inspectoratul General Situației de Urgență, cât și de alte subdiviziuni din cadrul Ministerului Afacerilor Interne, lucru care se dovedește unul foarte benefic pentru informarea directă a populației. Bună oară, doar pentru ziua de azi, în 15 localități unde funcționează aceste centre de informare, au fost repartizate 1.600 de pleante informative privind COVID-19, precum și 844 măști de protecție repartizate gratuit cetățenilor Republicii Moldova care au trecut sau documentat la aceste centre, puncte de informare. Am convenit ca împreună cu colegii de la Ministerul Sănătății, Muncii și Protecției Sociale să examinăm posibilitatea în sens pozitiv și rapid ca să detașăm la aceste centre de informare COVID-19 în 15 localități din Republica Moldova câte un lucrător medical care să utilizeze această posibilitate pentru efectuarea testării rapide, așa cum s-a procedat astăzi în municipiul Bălți, unde, în cadrul unui centru de informare de acest gen, au fost testați cu teste rapide COVID-19 84 de persoane. Consider că utilizarea acestei rețele oferite de Inspectoratul General Situației de Urgență ar permite extinderea numărului de cetățeni care pot să vină să se testeze cu testul rapid pentru
a cuprinde o categorie cât mai extinsă de cetățenii Republicii Moldova. Deci urmează să vedem dacă, unu, există stocurile suficiente în cadrul Ministerului Sănătății, Muncii și Protecției Sociale pentru a asigura acest proces, dar sper că reușim să identificăm stocurile respective. Dacă nu, cu siguranță procedem la achiziționarea în regim de urgență a unui nou lot de teste rapide pentru a asigura această rețea pe întreg teritoriul Republicii Moldova. Totodată am convenit că, fiind în ajunul weekendului, colegii de la Ministerul Afacerilor Interne și Ministerul Apărării să continue cu rigurozitate atât controlul cât și prezența fizică pe străzile din localitățile Republicii Moldova pentru a, unu, preveni cazurile de încălcare a regimului sanitar în perioada de pandemie, doi, pentru a fi atenți la cazurile de încălcare a acestor norme. Stimați colegi, stimați cetățeni, vă mulțumesc mult pentru atenție și dați-mi voie pe această cale să vă urez multă sănătate, care nu mai este o urare banală, și totodată să vă doresc o seară plăcută și un weekend cât mai frumos. Vă mulțumesc!